și mor de foame, dar mă rog de Tine, Doamne. Poate faci Tu vreo minune, să trăim și noi mai bine. Ce vremuri grele trăim, cu toții ne chinuim, că de la o zi la alta parcă e și mai grea viața, of. Va suferi mult poporul, că-ați ucis conducătorul. Ați dus doi oameni la moarte, în cer se judecă toate. Ceaușescu e în țărână și de acolo se răzbună. L-ați împușcat în zi sfântă, iar asta nu se uită. În sfânta zi de Crăciun, oameni cu suflet hain, repede la un pușcat, fără să-l fi judecat, of. Dar nu-i dreptul nimănui să ia viața omului, numai bunul Dumnezeu ia pe cel bun și cel rău, trăia el toată lumea, putea să-și câștige pâinea. Avea omul unde sta și servici unde lucra, astăzi dacă vă însurați, voi n-aveți unde să stați, n-aveți unde să munciți, stați pe drumuri chinuiți, of. Noi am mai gustat din viață, tinerii n-au vreo speranță. Doamne, ce viață cumplită și ce lume negrejită. Sărăcia ne sapă, mulți